Sunt Alberta să filmăm al doilea episod de mitosez. Să începem. Hai băi. Cum că... Lasă-mă că mă lung eu pe ăla. De ce să șmecher? Șmecheroasă. Mersi. Nice to meet you. Este încă una, hai. Încă una ca să te spargi, hai. Nu poți să te spargi, știi, nu? Dă și mie una pălăză. E tare! Pălăză, feed me. Dă-și mie, acum, dă-mi pula mie. Bine. Lasă-mă că mă răspund. Bun. Mă răspund pe tine. Și tu ce faci aici? Așa că n-am. Iisus să uite 14 minute. Jumbo, ești nebun? Oh, nice stream, mersi. Hei, man. N-am și niciun prieten acum activă. De brează, mă brează, mă. Asta e. Băi, nu merge, băi. Nu. Ce se face? Motor. Asta se face. Asta se poate să fie mai bine, nu asta chiar nu înseamnă să fie mai bine. Sapă. What the fuck, nu. Bă, ce joc ăsta în pula.
Asta se poate. Dore. Păi, schimb de minți, nu? Prieten, măcar știi bine ce înseamnă să fii mafiot? Păi da să spun. Să nu știe lumea, bă, cu ce te ocupi. Să fii beat, eu minte de unde te ocupi. Nu să fac schimb. Genioasă este că mă să dau să meargă să mă cam pe tâmpitul ăsta. Tâmpitul, bă. Mă, uite, mă, cine vrea. Hai, mă, cine vrea, boss? Mă, bossime la cutie, mă, cine vrea. Bă, boss, bă. Hai, mai fă. Bravo. Bravo, Gianni. Așa și uite mie. Ia unde-i faci? Ce faci, mă, tu? Schimbe din ăla. Băi, când eu facem schimbe. Băi. Asta nu știe, schimbe din ăla, mă. Schimbe de șmecheros. Bă, fraiere. Băi, ia fi joace, mă. Pi, eu te văd, bă. E ceva pe fundal, nu trebuie să uite. Vă interesează? Oh, nice, 3. Da, man. E ceva pe fundal și nu trebuie să aud. Vă spune noi o pauză. Am găsit și eu să fac timp. Hai, mă, feed. Da, nu e găsit să fac timp. Putem să-l facem de 14 minute, mă. Trebuie să mă lume să uitam o făcut. Auzi că la mine pe canal se uită deja 24 de persoane. Colegii la mine s-au uitat într-o lună 33. Și la mine într-o zi s-a uitat 24. Bine, el filmează pe telefon, nu filmează pe cum filme. What the fuck, nu sunt la aici. Pe cu programul ăsta. Așa avem mulți abonați, dar fac și așa pentru fan, ca să vedeți joculețe noi. Asta sigur că o știe toată lumea. Și să vedeți cum mă descurc. Vreau gumă din aia metosan. Ce v-am spus? What? Nu, l-am văzut. Nu. Deci fac de schimb, mă joc aici și nu gata, fac de schimb. E un echipe random? Reclama mătii. Ce gândim ăla? Nu trebuia să-i dea de evident. Bă, vă știți măcar ce înseamnă să fii mafia?
Băbăjeți-mă. Foarte perversă. Posibil că da, nu? Da, nu? Bă, ești... Bă, rasistul, dracu, tu te pui cu mine, mă? Bă, tu măcar și cine sunt eu? Bă, mie mă interesează, mă. Și dacă Dumnezeu a bogat, ajutat și mă muncă. Mă fi o suflet mare, mă fac cum am. Bă, uitați-mă ce vreau să vin. Bă, fugi, fugi, let's go, it's my friend. Bă, asta înseamnă să fii mafio, bă. Ăla e mafiot. Bă, asta înseamnă să fii mafiot. Calmăm pe prost. What the hell? What the hell is going on? Dați like pentru asta m-am făcut mare. Dar am frumos, dar like, vă uitați la ăștia, dar voi nici măcar nu dați like. What the fuck? Ce rost are să mai fac decât la Final să Freddy un beta apreciat? 1. Deci ascultați-mă, oameni buni, și să-mi scrieți în comentarii dacă vrei să facem multiplayer. No. What the hell is going on? Da, am fost albert și cam asta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, share, subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!